Salutare tuturor, numele meu este Răzvan și bine ați venit pe canalul meu. În vlogul de astăzi vom vorbi ce trebuie să știi dacă faci pentru prima dată livrări în Londra. Haideți să vedem. Numărul 1. Nu conduce niciodată pe bus lane în intervalul orar afișat pe semn. Sunt excepții în care nu poți conduce niciodată pe bus lane, ele fiind destinate doar autobuzelor. În caz contrar, vei fi penalizat cu o amendă în jur de 120-130 de lire. Numărul 2. Nu staționa pe Box Junction atunci când semaforul este pe roșu. Nu rămâne cu mașina blocată pe Box Junction atunci când semaforul este roșu. O să vă las în stânga sau în dreapta o imagine mai exact ce este Box Junction-ul și cum arată Box Junction-ul. V-am zis, în caz contrar de rămâneți blocat pe Box Junction, o să plătiți o amendă tot la fel, 120-130, depinde de caz. Este o singură excepție când puteți sta pe Box Junction pe lumina roșie a semaforului, doar în momentul când faceți viraj la dreapta. Sunteți siguri când faceți viraj la dreapta, nu veți lua amendă 100%. Am încercat și știu și nu mi-a venit niciodată nicio amendă, nimica. Când faceți viraj la dreapta, nu aveți nicio problemă dacă rămâneți blocat pe Box Junction. Ok, numărul 3. Nu staționa sau opri pe linie dublă roșie. Inclusiv pe o singură linie roșie nu ai voie să staționezi sau să oprești. Este interzis. Nu ai voie să staționezi pe linii duble galbene. Numărul 4. Mare grijă aveți cu străzile de restricții. Sunt străzi de restricții care sunt 6.6, asta însemnând 2 metri, sau 7.0, asta însemnând 2.1. O să vă las niște imagini în stânga sau în dreapta, o voi vedea la editare, unde le voi lăsa. Cam cum arată semnele, ca să știți pe viitor să nu intrați pe străzi care sunt cu restricții de lățime. Numărul 5. Mare atenție când parcați pe stradă în parcările special amenajate, marea majoritate dintre ele fiind cu permit holder, iar voi aveți voie să parcați în acele locuri doar în orele menționate pe acele panouri. În caz contrar și parcați în afara orelor menționate, veți fi penalizați cu o amendă în jur de 65-70 de lire, depinde de caz și de zona în care parcați, de către penaltieri. Cu parcările cu loading only este identic la fel cu parcările cu parking hold. Trebuie să parcați pentru loading only, pentru descărcat, în orele menționate pe acele panouri. În caz contrar, veți fi din nou penalizat. Numărul 6. Nu parca sau bloca stația de autobuz. Îți vei lua amendă de la penaltier dacă ei te găsesc în stația de autobuz blocând-o sau parcând acolo. Dacă v-am fost de folos în acest video, lăsați un like, subscribe și ne vedem data viitoare.